Soțul a ținut să-i arate Narcisei că bunele lui intenții sunt maxime când vine vorba de a cunoaște o fată. Mamă, ce fain e! Doamne, de când vroiam și eu să ies afară? Uite că ai ieșit și afară. Trebuie să-ți mulțumesc. Ce vrei să fac pentru asta? Nu vreau să faci nimic, mă bucur că ai ieșit afară. Te-am scos să-ți mai încarci și tu bateriile. M-ai scos, zici că sunt cățel. Te-am scos. N-aveai cățel la casă, nu? Ți-ai uitat lanțul în bucătărie. Nu ți-am zis de la început că mi-a plăcut că le zici la toți pe față. În casă nu am interacționat aproape deloc, decât foarte, foarte puțin. Și mi s-a părut că am ieșit așa cu cineva străin și a fost foarte incomod pentru mine. Eu acum vorbesc cu toată lumea, adică unde mă pun acolo, deschid cât un subiect de vorbă cu fiecare în parte. Și cu tine n-am apucat să vorbesc, poate erai prin cameră sau nu aveai chef de vorbă, dar în rest am vorbit cu eu toate fetele. Eu am chef de vorbă mereu, adică nu. Te aud că stai lângă camera mea și te aud într-una. Zi-mi despre tine. Ce să zic, întreabă-mă. Cum ești până acum? Ce-ți dorești? Ești îndrăgostită de cineva? Îți place de cineva din casă? Mm-mm. Nu te-a atras nimeni până acum? Mi-a plăcut Ciprian, da. Și ce nu s-a legat între voi? Ciprian are alt gen de fată. Am înțeles. Suntem doar prieteni. Cum te-ai descris la emisiunea asta? O curiozitate de-a mea a fost asta. Și am zis că dacă tot m-au sunat și m-au acceptat, am zis să încerc că n-am nimic de pierdut. Și poate o să găsesc pe cineva aici în casă. Crezi că e posibil să-ți găsești pe cineva? Da, e posibil. Vreau o fată simplă, vreau o fată care să mă iubească, să știe ce vrea de la relația noastră. Și cu Cătălina? Da, e o fată super de treabă, mie îmi place de ea. Ai vrea să o cunoști mai mult? Da, o să o cunosc și pe Cătălina. A stat de vorbă și ieri și azi am stat de vorbă cu ea. L-am întrebat pe Nuțu dacă a venit taxat pe o fată, să nu-mi zică numele, și l-am întrebat dacă și-a schimbat părerea între timp, acum că a intrat, și a zis că nu. Doar că vrea să o cunoască mai mult și vrea să o cunoască și celelalte fete. Îți plac fetele mai copilăroase sau mai... Da, pentru că și eu sunt mai copilăros, adică eu glumesc, râd. Nu-mi place să am o persoană matură lângă mine, să nu glumească, să nu râdă, să nu fie pe filmul meu. Ce fete îți plac, mai mici, mai mari? Mai... Nu, n-am nicio problemă cu vârsta, bine. Nici să depășească limita, nu o să iau pe mama e de nevastă la 60 de ani. Contează să judece cum trebuie și să o ducă cap. Ai fi dispus să te muți din București? Gen dacă ai... te-ai îndrăgostit sau ceva? Nu, n-aș fi dispus să mă mut din București. Așa ai zis în platou, de ce ai mințit? Nu, mă gândesc mai bine, nu. Am glumit cu tine atunci, nu că... Ai glumit? Da, nu m-aș muta din București aici. Păi vezi, nu ești sincer. Păi și dacă te îndrăgostești și fata e din Iași, de exemplu, și da, nu vrea să se mute. Nu pun problema asta. Nu te pui? Nu mi-o pun. Nu vreau să se întâmple așa ceva. O să te văd eu când te îndrăgostești. Uite să vedem. Eu cred că o să te muți. Crezi tu? Zic. Nu cred așa ceva. Așa sigur ești pe tine? Da. Întrebări la obiect și răspunsuri pe măsură. O întâlnire cel puțin corectă, ca să fim eufemistici. Eu clar nu o să fac primul pas spre niciun băiat. N-am făcut-o nici până acum, nici... Cu Ciprian doar am recunoscut, dar nu am făcut nimic în sensul ăla pur și simplu să îl cuceresc eu. Nu o să fac niciodată chestia asta. Dacă el o să vrea să mă cunoască mai mult, nu o să zic nu. Adică n-am nicio problemă. Cum te-ai simțit, Narcisa? A fost primul tău date de când ești în casa Mireasa și prima ta ieșire din casă. Sunt foarte fericită pentru că am ieșit prima dată după 2 luni și îmi doream atât de mult să ies. Și chiar simt că am stat foarte mult afară, deși am stat, cred că, jumătate de oră pe ceas. Uh-huh. Nu știu, și mi-a dat așa o stare foarte bună și sunt super veselă și super... Bine, și povestește-mi și despre date. Da, m-am simțit ciudat pentru că până la date... Erai puțin încordată. Da, până la date n-am interacționat deloc cu el și m-am simțit super ciudat, nu știu de ce. Adică dacă aș fi ieșit cu oricare alt băiat de aici, ar fi fost. Doar că după... mi-a plăcut. Te-ai simțit bine? Te-ai relaxat? Da, m-am simțit bine. Am descoperit că Nuțu are foarte, foarte mult bun simț. Mm-hmm. Mi se pare un băiat prea educat pentru 2020. E, nu există prea educat. E educat. Bravo, Nuțu! Da. Zi-mi, spune-mi dacă după acest date între voi lucrurile s-au schimbat. Nu. Ați început să interacționați mai mult în casă sau nu? Nu. Nu? Mm-hmm. Nu, tu cum te-ai simțit la foarte această bine, întâlnire? Foarte bine, mă bucur că am ieșit, mă bucur că ai ieșit și afară. Mm-hmm. Ne-am reîncărcat bateriile, pot să spun așa. În rest, a fost super. Am comunicat.
când ai intrat în casa Mireasa, mi-ai spus că Narcisa îți place de ea, că este foarte directă și că spune lucrurilor pe nume. Da. Tu ți-ai făcut să-i practic o părere despre ea. Da, mi-am făcut o părere. Cum ți se pare acum Narcisa după ce ați fost la această întâlnire? La fel, la fel cum o știam de la televizor, e ok. Dar urmează să vorbim. Momentan nu văd nicio chimie între noi. Deci, de ce crezi? Din cauza ei, din cauza ta? Care crezi că este motivul pentru care nu există această chimie? Poate a fost ea prea încordată, mai rece? Da, mai... se poate și acest lucru. Noi nu prea am interacționat în casă, nu am stat de vorbă așa mult. Nu se știe niciodată ce va fi. Am înțeles. Păi da, tot spuneați că vreți băieți noi în casă, vreți băieți noi. Am adus băiat nou în casă și nu stați cu el? Păi dacă el nu stă cu noi... Mă uit la voi trei acolo și în partea asta, la altă, trebuie să mă mai uit. Mie păi și se cu pare cine că stă? Nu prea stă cu noi. Păi cu cine stă, Nuțu? Stă doar cu mie, din punctul meu de vedere. Mi se pare că stă doar cu Lică și cu Ale. Și i-am și dat un sfat la date. I-am zis să încerce să socializeze cu toată lumea, pentru că poate în curând Lică și cu Ale e posibil să facă un cuplu. Și atunci nu o să mai involuntar, nu o să-i mai acorde atâta atenție. Și o să pățească la fel ca Mircea. Așa a pățit și Mircea. Tu ești timid de fel, nu? Nu ești timid. Și atunci de ce nu interacționezi? Am stat afară, ieri am fost, toată ziua am fost prin living, ne-am jucat afară cu Cătălina, cu Ionuț, am stat toți afară, dar nu știu unde au stat restul. Da, poate mi se pare mie. Noi am stat afară toată ziua, am stat în bucătărie, cât au gătit, am mâncat cu toții. Bine, eu te întreb pentru că ce am observat eu pe material este că nu te prea uitai la Narcisa, așa, și de-aia te-am întrebat dacă ești timid. Mi se pare că asta este atitudinea unui om. Poți să spun că da, sunt timid în fața camerelor, că nu sunt obișnuit cu lucrul ăsta. Nu vorbim de camere, vorbeam de conversația ta cu Narcisa. Ce? Că dacă te uitai în ochii ei, poate făceai abstracție de camere. Uitai că sunt acolo. Nu cred. Nu crezi? Nu. Na, vouă cum vi se pare acest date? Ina, ție cum ți s-a părut? Nu știu. Păreau bine dispuși. Narcisa mirosea super bine. Chiar am făcut un compliment. S-au întors veseli, bine dispuși. Dar ce va urma... Mi s-a părut că Narcisa este puțin încordată? Nu mi s-a părut. Nu? Ți s-a părut relaxată? Da. Nici emoționată? Nu, mi s-a părut veselă ca de obicei, pozitivă, gata de acțiune. Păi, bine, mie mi s-a părut puțin așa... Da, am fost un pic stânjenită doar de ideea asta, că nu am interacționat deloc cu el și să ieși la un date cu cineva cu care... Dacă era un blind date, ce făceai? Nu te duceai? Nu, că eu nu fac chestii din asta. Ei.